atelier de tâmplărie din Mălâncrav, înființat de 6 ani de zile, specializat pe șuri, din care structura șurii se face din lemn de stejar, cioplit de mână, și de esență de rășinoase, care se face structura de coperiș. Rămân sculele manuale, ce numai le folosim pentru cele mai fine îmbinări ce se fac în lemn de stejar și brad. Folosim special fiara strău, ciocan de lemn, daltă, prindea de mână, săcure de cioplit. Folosim stejarul, care e cel mai indicat, se scoate din pădure în luna lui februarie. Îl scoatem din pădure, îl lăsăm să stea 2 ani de zile. După 2 ani de zile putem să-l cioplim cu săcurea ca să-l folosim la rezistența de jos, din cauza că acolo este cea mai multă umiditate. Am găsit date pe lemn de stejar din 1600, care au fost într-un stadiu încă foarte rezistent. Lemnul rășinoș, la fel, se scoate în, dacă se poate, în luna lui februarie. Este un lemn cu esență mai slabă de rezistență și de-aia îl folosim în partea de sus, căprior și lați la coperișe sau la șuri. În primul rând nu se poate lucra în serie, din cauza că se cioplește din lemn rotund și nu o să iasă niciodată stâlpii, vânturile, grinzile la fel. Aici avem un stâlp de șură și prima dată trebuie să facem un cep. Prima dată trebuie făcut cepul pentru grindă, după vine al doilea cep, ce vine deasupra, peste grindă, ce se numește o vantură. Se îmbină 3 îmbinături pe stâlp. Grindă, vantură și chingă. Acolo este o bucată pregătită pentru o chingă. Peste structura asta din astea 4 părți, ce-i stâlp, grindă, vantură și chingă, se adaugă căpriorii, contravânturile, cleștii, aruncătorii și lații ce vine din material lemnos. Asta e o chingă pregătită, ăsta e sistemul cu coadă de rândunică. Se scoate tot a treia parte, din partea de jos a chingii, și sus se lățește ca sistemul să funcționeze pentru tragere. Cu sistemul ăsta de coadă de rândunică se adaugă încet ce se pune pe stâlp, grindă sau vantură și când e gata montată ajunge un cui de lemn în partea de sus numai pentru fixare. Din cauza că niciuna dintre chingi, grind sau vântru nu sunt egal cioplite, se marchează cu niște numere romane. Ca la îmbinarea și la montarea șurii să funcționeze mai ușor și mai rapid lucru, se orientează după numerele romane.